Gata, poți să dai. Uite. Dacă nu bați cu timpul meu, nu joc. A, mă, ea și joacă. Nu joc de dimineață, Bă, dar bine, acum ne jucăm de faci, mai pe seară facem tryhard. Ok? Dar tu ce nu înțelegi că nu pot să joc? Nu e că e de fan sau nu pot să joc box fight de dimineață. Nu pot. Bă, dar de ce dau așa de prost? Nu înțeleg. Nu înțeleg de ce dau așa de prost. Calmează-te. Chiar dacă e de fan, nu joc. Hai mă, dă să jucăm de fan, mă. Dar tu ce nu înțelegi că nu pot să joc? Nu pot să joc când joc și de prost. Bine că stați cu rahatul ăsta de pump. Și că acum ambianța se fac cu tactical. Da, cu tactical, 100%, dar bineînțeles. Bine, mă doare în cur ce zici. Nu e vina mea că joc... E vina timpului că joc așa de prost. Uite! Nu mai joc. Gata, nu mai joc. Trebuie să nu știm să... O să ia vreo oră, să știi, trebuie să ne schimb toate setările. Nu joc bine cu setările astea. No problem. E noi de rahat. Am 2000 ping. Am 2000, da, gen... Pișat de ping, băga mea și piciorul meu de ping. Capa. Stai să văd cum e așa. Stai. Ah, nu, prea repede. Stai să văd cum e așa. Nu, la fel, exact, la fel. Chiar că încerc acum. Uite, eduțele mele sunt foarte rapide, dar nu dracu, bă, nu mai joc. Aoleu. Nu joc de dimineață. Dacă vrei ne jucăm mai pe seară. Păi ne jucăm pe seară, mă, dar acum ne jucăm de fan. Dar tu ce înțelegi că chiar dacă e de fan, tu dau prea prost edit și trag. Editul e mai rapid decât dar totuși, nu înțeleg jocul ăsta că dau 10, 30, 20. Uite, ratez cu pampul. Atunci trebuia să fie... Și aici ratez cu pampul. Uite, și aici arată... Nu mai joc. Lasă-mi că fac setările! A, păi nu știam. Păi trebuie... Dacă nu mi-ai zis. Cred că o să ia ceva, vreo 2-3 ore să fac setările, că nu se poate auzi setările. 17 ani. Trag pe lângă. Eu rămân cu astea, default, cu astea mă descurc cel mai bine. Eu trebuie să fac setările, că sunt prea de hăhan. Tu de pe ce editezi? De 3. Ce fac? Asta. Dacă bag 11. Pot să dau? Da. Nu e bună, ce dai mai? Da, am lag. Oh, nu. Nu acum. Da, e un picuț mai bine să zicem.
cât ping ai? Așa că poți să... Eu am 17 acum, am bine. Nu, ei! Da, iar de mult. Doamne, dacă te bat asta nu înseamnă că sunt proaste setările. Ba, sunt proaste, nu e că mă bați, doar că nu tragi pe lângă. De când mi-a schimbat setările, joc mai prost la website. Mi-a Rami 200, care Rami nu dă niciodată 200 în viața lui. Bă, ce faci? Bă, deci, vedeam cum se setările și tu o să nu vezi. Nu dau 200. Nu pot să joc cu fucking... Da, deci nu pot. Mai rău, bol, nici cam pe seara. Ești nesi. Dar e rage quit, nu BB. Acum niciodată chiar dau lip și mă duc pe aia. Nu înțelegi că nu joc bine cu mine. Uite cum datez. Bă, tu nu înțelegi, da, vezi de ce ratez? Pentru că nu am setări. Fiindcă nu știi să joci, poate. Bă, data trecută era 3-4 pentru tine și n-am cum să, nu te-ai jucat deloc. Deci este dimineața tările și că e de dimineață. Și că în primul rând ți-am zis că am setări. Bine, gata, îmi bag setările de n-am cum să mă joc cu tine cu setările care le-am de 2 zile. Tu joci suet joci. Suet? Vrei să joc suet? Păi asta joci, copile. E pic la fel, doar că... E ce știi să? Mă duc pe box fight să-mi fac setările, că tu nu poți să aștepți un pic. Bă, aștept. Nu, nici n-am chef, n-am de. Eu zic să înveți cu setările astea. Nu tare în cur de setări. Oricum cred că o să mă las de jocul ăsta. Da, m-am obișnuit cu celelalte setări acum, trebuie să zic. Vreau realistic, că nu vreau rahatul ăsta. Nu te aștept la nimic box fight. Ba da. Da, la ce zici mie, la ce? La ce te aștept? La rahat. La Uite, mele. vezi cum iau fișul în mână? Ai văzut și tu cum iau fișul în mână, ai văzut? Bă, pula, vino la tine, te răi, tu tragi mine! Păi tu te dai. Tu te dai mine. Eu zic când fac setările, tu tragi mine. Păi de ce ai venit așa la mine? Pentru că vreau să văd dacă sunt bune setările! Și trage mine? Da! Olo, 30 da. Stai. Așa, gata, setări de rahat, totuși. Setări bune, nu? Sunt setări bune acum. Da, foarte bune. Foarte nu bune. Sunt de rahat, totuși. Bine, Sunt hai. de rahat, e doar un... Bine, sunt e doar un bune. lucky shot. A fost un lucky shot. Bine, sunt bune, haide. Hai că sunt bune dacă e ceva. Gata, deci, mă să bag, și un lucky shot. mă bag tryhard. Nu, mersi. Na, mă. Pickaxe! Nu, dacă încerci dai pickaxe în mine, nu mai joc. Setări de rahat, setări. Dar nu găsesc pe net, setări bune de boss fight. Dacă te ține, căut o mapă de realistică, că nu joc boss fight. Nu joc. Eu nu joc boss fight, îmi pare rău, bălon. Nu joc boss fight, că dau build prea rapid pentru bucatul ăsta de boss fight. Uite, ți-am dat fix în cap, ți-am dat, fix în cap. Ce salutește și zice că din energia că se sclă 6 cuet, bună. Nu trebuie să împușcați cavalul pe mână. Mișo.
Mișu. Bă. A ieșit. Bă. Bă, mă auzi? Bă. Mam, s-a băgat tryhard omul. Oh shit, s-a băgat tryhard. Mișu, te-ai băgat tryhard? Nu, dacă îmi băgam tryhard nu mai există. Uite, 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 uite! Nu mai joc! Nu mai fucking joc! Aoleu, ce amuzant ești. Nu mă joc, bine, hai de 1v1 normal. Hai, nu 1v1 normal. Dacă nu pot, pur și simplu, nu pot. Îmi dai 2000. Păi, logic, Și ești dau bun. 0 pentru că nu știu să joc cu nu știu să joc cu nicio setare bună. Dar Combat Pro ce făcea? Că n-am înțeles. Combat Pro. Combat Pro, că nu mai pot Builder Combat nu Pro. mai suport. Coaie, Builder Pro e gen L2 ăla. Și... Da, știu. Ok. Mă schimb. Că nu mai se poate pe Combat pe Builder Pro. Whatever. 'Cause the reason why you lie.